Să vă spun un caz real de groază. Bunicul meu era foarte bolnav. Bolnav rău de tot. Era și bătrân. Pe mine și pe membrii familiei mele ne-a chemat la el la țară. Era pe patul de moarte. Și-a chemat surorile, și-a chemat frații, ce neamuri mai avea și el. Pe mine, pe fratele meu și așa mai departe. Bă, nene, am intrat cu toții la el în cameră, ne-a luat, ne-a pupat pe toți, ne-a îmbrățișat și ne-a spus așa: taică, eu în seara asta o să mor pentru că am o presimțire că nu o să mai duc mult în seara asta. Bunicule, nu e adevărat, nu o să mori, nu e așa. Bunicul meu ce credeți că spune? Lângă soba lui era 2 scaune. Pe scaunele alea de lângă soba lui nu stătea nimeni. Nimeni. Erau goale. El ne-a spus așa, era întins pe pat și ne-a spus: vedeți scaunele alea de lângă sobă? Da, bunicule, le văd. Acolo stă mama cu sora mea. Deci mama și sora lui erau morte de vreo 30 și ceva de ani. Fraților, credeți-mă, el o vedea pe mama lui și pe sora lui pe scaun. Eu când am auzit am încremenit, am rupt ușa în două, am fugit afară. Și mi-a spus fratele meu că ei au rămas în cameră, dar scaunele alea două care era acolo, în casă, pe loc s-au făcut bucăți. Deci scaunele alea două s-au făcut bucăți, fraților. Deci sufletele la femeile alea două de care bunicul meu a vorbit era acolo în casă cu noi.